Filmez așa acum, nu mai filmez. Salută, bă, Mădălinul! Mai vezi că e în Baywatch, uite cum iasă! Dă-l dracu, n-are mult. Mădălinul, zi bă ceva! E stone. Dă-mă barda. E curindeaua. Acum avem băutură, să bem. Ne treziră. Gata, acum să mă apura, chiar că ne treziră. Bă, ce vă erați beți? Să mă muște cățaua, bă, mi-aș prava aici un bă. Să se ciule. Unde bă un papuc? De unde e un papuc? Bă, te om, puteți bă și mie. Bă, mai bine, Unde De ce, e bă? un papuc? Păi să-și că vii și tu. Zisei eu că vin! Da. Ești cel puțin noob. De ce nu vii? Tu știi că Unde e papucul meu? Păi miroase urât, trebuie să-mi fac baie. Nu miroase, a? nu mai faci bani atunci, da? Păi gilortul e ca asta? Sau asta e ca gilortul? Gilortul, bei apă din ea. Băi, ești nebun, cât dracu iese.